Așa zisa moarte a lui Melcu. Moartea lui Melcu. Ea e mama. Acum îl așteptăm pe Melcu să vină să-și întâmpine moartea. Stai. Stai, mă. Gata. Dă asta într-o parte așa. Așa. Ca tata Frosea. Acum îl așteptăm pe Melcu. Revenim cu filmarea când vine Melcu. La revedere. Stați aproape. Da. Hai zi, băteam dracu o comandă și eu. Ce? Da? Te mă că face bine pozele. Ce e asta? Ce poze? Încărcător. Da, tău? Da. Uite, am găsit așa? Da. Uite încărcătorul? Nu mai vrei! Ce mai vrei? Aprinde lumina aia, tată! Aprinde lumina! Face bine poate, măi, și o să vezi de aici că te bat! Să te bate inima! Eu nu știu cum îți bate inima! Și poți... Face bine poți... Vrei să vezi pe Monica? Monica? Da, vârstă-te! Vrei să Monica? Da, mamă, face bine, mă? Face bine poze! Face! Tot fi Iana, Pară mea? Da, Varta a trimis-o. Cu buia lui dau. Ai lăsat un pic, să arată mie cum a văzut. Băi, ce-am văzut alea cu exorcisme, dar... Mă, și fac din seama ce a protecția consumatorului. Asta a fost moartea lui Melcu. La revedere!